Salutare tuturor și bine v-am găsit la episodul 2 din Brawl Stars, continuăm de unde a rămas și hai să încep. Am primit aici un gift, mai exact Wizard Barley, din cauza că m-am conectat pe Supercell și așa îți dă jocul, de mult face treaba asta. În fine, hai să colectăm, că cred că cu toții știți deja. Ok, și skin. Hai să le echipăm și hai să fac Power 2. Să-i dăm un meci cu Barley, că e unul dintre bravii mei preferați. Măi și de mai că îmi plac la nebunie aruncătorii. Ok, hai să-i dăm Brawl, că văd că e map ok. Bun, așteptăm să înceapă meciul. Ok. Bun. Nici n-am apucat să dau niciun hit. Ok. M-a omorât, dar n-are nimic, nu contează. Bun, hai bate-l pe Bo. N-ai reușit, ok, n-are nimic. M-am bătut eu aici. Ok. Hai să o bătem pe Ems. Bun. Poco nu. Bun. Iar am murit. Am uit mereu că sunt cu Barley. M-am jucat cu Shelly înainte și nu m-am mai jucat de la primul episod și mereu mă încurc. Am impresia că se tăcă cu Shelly, ok. Chiar dacă am dat ultimul match cu Dynamite, tot m-am jucat prea mult cu Shelly. Ok. Barley exact ca Dynamite, doar că cu Barley poți să ataci și de la apropiere. Cu Dynamite e mult mai greu să ataci de la apropiere, trebuie cât de cât să știi să dai hit-uri cu Dynamite. Barley e mult mai ușor. Ok. Hai să colectăm Trophy Road-ul, să vedem ce mai avem pe shop. Aceleași oferte, astea o să le iau după episod, asta cu Mortis mai exact. Și asta cu 3 lei, 90 de gemuri, foarte bune oferte. Nu știu dacă se ia o legendară, dar momentan nu. Momentan aștept să vină nouă pes ca să-l cumpăr. Adică în 2 ore. Și în video următor v-am zis să iau ofertele astea, nu știu exact dacă iau pesul. Poate iau și un skin între astea, cel mai probabil pe Dynamite, că îmi place mai mult. Să văd, nu știu exact ce o să fac, ok. În fine. Hai să-i dăm upgrade-uri și să facem power 9. Ok, am deblocat star power-urile. Din păcate aici nu e gratis de început, dar nu este o problemă, că o să facem bani mai târziu. Ce misiune avem? Ok. Hai să joc cu Shelly ca să termin misiunea și cred că îi dau un 2 showdown. Ok. Știu că mulți jucați de la trio, doar că mie nu-mi place. Mi se pare cel mai nou skill mod din acest joc. Adică nu neapărat că mă joc că e nou skill, doar că nu-mi place mie. E prea nebunit și nu prea se înțelege nimic, mai ales în trofee mari. Acum sunt ok toate modurile, că sunt cu boss, dar o să vedeți ce greu o să fie cu player. La solo o să fie greu, că în rest nu e foarte greu să zic la 2 sau 3. Bun. Hai să-l omorâm pe el prima și să-i dăm un super, ok. Ok, Brock Bot mai ales e foarte enervant. Ok.
Hai să căutăm și ultimul player. Ultimii, pardon. Focul cu el primul. Bun. Cred că pe la 200 și ceva de trofeu să înceapă să ne dea cu player acum, ce mai probabil nu. Coinuri, PowerPoint-uri. Coinurile, părerea mea, sunt cele mai bune la început. Nu. Aici. Să mă uit aici, sau câte mai am, 5 meciuri, ok. Bun. Ok. Mecanson, că de-abia ce m-am trezit, dar nu este o problemă. Ok, hit. L-am dat auto, ok. Era să mor. Am pierdut meciul cu boții, nu vine să... Da, tot am luat trofeu, este ok, un străin nou. Hai să avem grijă să nu-l pierdem. Și cred că o să schimb la solo. Pentru că la două, da, ești în timp cu boss și e dificil dacă se pun mulți pe tine și mori și rămâne botul ăla, nu mai știe să joace. Ok. Hai să jucăm, să sperăm că ne va da câte curând cu player, că deja mi s-au luat de boți. Într-adevăr, nu joc foarte bine acum la început, v-am zis, am luat o pauză și o să revin treptat. Mai ales că acum vorbesc și nu pot să mă concentrez ca să mă joc bine. Ok. Hai să mă duc la chestul ăsta de sus. E bine că cu boss se bate între ei și te elimină foarte rapid, adică începe meciul în primele 5 secunde, deja e cineva mort. Este un avantaj foarte mare cu boss, că se termină meciurile și mai repede. Doar că e enervant. Ok. Nu pot să cred. În fine. Am făcut o greșeală, dar n-are nimic. Este ok, 11-10. Parcă a schimbat, n-aș mai juca cu șele, ok. Hai să facem 210 să luăm Brawler. Ok, deschidem Rarebox. Coinuri este foarte bine. Cu cine să joc? Cred că joc cu Nita, că n-am mai jucat de ceva timp cu ea. Cred că cel mai probabil o să iau skin-ul ăla sau nu știu, dar cred că îmi place mai mult pe la Pădina sau să le iau pe amândouă, habar n-am. Nu știu dacă se merită, dar e 5 lei, 2 skin-uri de 149. Adică cum ar veni 300 de gemuri la 10 lei, eu zic că se merită. Dar nu o să le iau episodul ăsta. Am zis primul episod adică că le voi cumpăra în episodul 2. Doar că încă n-am reușit să ajung la bancă pentru că nu mai am bani pe card și trebuie să-mi depun. Să fac asta mai târziu pentru că acum e de... Mă încurc pentru că acum e de dimineață și nu prea am chef. Mă scuzați că mai greșesc și eu cuvinte, dar na. Mi-e greu până mă obișnuiesc și după ce mă obișnuiesc e mult mai simplu să vorbesc. La început e normal să greși fiecare. Ok. Bun. Ok. Am deblocat 2 moduri Tokyo Run și cu Knockout. Cred că o să dau un meci de knockout, văd că e mapă mai de distanță. Clar o să iau pe Shelly pentru că am
Gadgetul și mă ajută foarte mult. Momentan am un brawler de distanță, am aruncători mic, rei și tank. Mi-ar trebui o Piper ceva. Dar momentan ne descurcăm cu ce avem, pardon. Să vedem ce brawler alegem după aia. Ok. Ne băgăm direct. Super aici. Gadget ca să dăm hit-ul full. Ok, am murit, dar nu contează. Fac boții mei treaba. Joc agresiv acum mai mult la început pentru că na, meciuri ușoare și nu cred că are rost să mă complic. Ok. Easy. M-am omorât, dar am omorât în același timp. 3 kill-uri lejerean. Ok, hai să luăm un nou brawler. Să vedem. A, nu, el primul, am crezut că e tot aia cu ne de la început. E ok, încă un tank. Coinuri. Să vedem ce mai avem pe aici. După aia deblochez încă o rară pe la cât? Pe la 310. Nu o să apuc clar să fac episodul ăsta 310 de trofei. Dăm una gri să avem Power 2. Hai să jucăm cu el. Dacă vreau o mapă. La ce să joc? N-a jucat la Showdown. Cred că joc la asta. Chiar dacă e mapă de distanță, e cu boss, nu e problema. Să vedem, cred că e ca la eventul cu 1, habar n-am jucat niciodată aici. Da, cel mai probabil e exact la fel. Doar trebuie să arunci cărțile în zonă. Cred că ai diferite abilități. Ok. Bun. Ok. Dăm așa. Bun. Hai să-l batem pe Barley și hai să luăm ultimele două cărți. Cred că o să le dau banul, las. Și am să sar cu super să ajung mai repede, dar n-are rost. Și hai să o batem pe șele aici. Ok, și ultima carte și gata, cam ăla e meciul. Bun. Da, sunt destul de plictisitoare meciurile la început, n-ai ce să zici. Bă, la gemuri văd că avem oferte decât la 80 în sus. Ok. Hai să schimbăm și noi brawlerul. Vreau să joc cu Dina și cred că... Ba nu cu Dina, cu Barley, pardon. Și cred că e ultimul match. La ce să joc? Ce n-am mai jucat? N-am mai jucat Trio Showdown. Să dau aici. Chiar dacă nu-mi place, jucăm așa de episod. Oricum, episodul 3 nu, habar n-am, că nu-l postez, cred că mai târziu sau mâine, pentru că nu prea fac vizionare, adică n-am făcut nicio vizionare la video trecut și am zis că postez în aceea zi, doar că n-am mai avut timp să filmez. Pentru că n-am început de la zero, am filmat și nu mi s-a salvat filmarea, adică nu mi s-a salvat tot și am zis, bă, decât să mă chinui să fac, adică ca să recuperez ce am pierdut, am zis să nu eu iară de la zero, am zis să continui așa. Că de ce nu? Oricum, primul episod era mai mult așa, cum să vă zic, de introducere, dar oricum am făcut altul, deci nu e problema. Mergem așa. Momentan nu fac vizionări, dacă nu știu și eu să fac mai multe vizionări sau chiar să fac, că momentan nu fac deloc, o să fac și eu clipuri mult mai calitative, pentru că acum, na, să văd cum merge și după aia o să
După aia o să urc și eu în calitate în chestii de-astea. Ok? Am un telefon destul de bun care mă ajută să filmez și chiar să mulțumim de el. Bine, la banii lui vă dați seama că trebuie să fie bun. Ok? Dar că e o problemă. Trebuie să învăț să nu mai mișc telefonul când vorbesc, pentru că s-aude foarte urât și na. E deranjant, ok, să iau PowerPoint-uri și cam atât cu videoclipul al doilea. Noi ne vom revedea în videoclipul al treilea. Salut!